Salutare, dragii mei! Ce mai faceți? Cum mai sunteți? Sper din tot sufletul că sunteți cu toții bine. Astăzi m-am gândit să pregătesc o rețetă foarte ușoară de cremă cu ciocolată. Este o rețetă ușoară și ideală pentru torturi și prăjituri. Deci să începem rețeta! Vom începe în a pune într-o crăticioară un ou și un gălbenuș. Vom mai adăuga și 150 de grame de zahăr brun. Iar acum, cu ajutorul unui tel, vom amesteca până compoziția se albește. Așa trebuie să arate. Acum vom cerne în această compoziție 20 de grame de cacao și 65 de grame amidon de porumb. Vom mai adăuga și un praf de sare, iar acum, puțin câte puțin, vom adăuga 750 de grame de lapte și vom amesteca. Am adăugat tot laptele, acum vom fierbe această compoziție la foc mic, amestecând continuu, până se îngroașă. După cum vedeți, începe să se îngroașe compoziția, o vom mai lăsa 2 minute, după care o vom lua de pe foc. Iar acum vom mai adăuga 60 de grame de ciocolată cu 70% cacao și 50 de grame de unt și vom amesteca. Am amestecat bine compoziția, acum vom turna această compoziție într-un bol mai mare. Vom acoperi compoziția cu folie de plastic, după care o vom lăsa să se răcească foarte bine. S-a răcit bine crema noastră, acum vom mai adăuga încă 50 de grame de unt la temperatura camerei și vom mixa. Uitați ce bine arată crema noastră! Este o cremă, după cum ați văzut, nu este greu de pregătit și este foarte bună. Mie personal îmi place foarte mult această cremă. Uitați ce bine arată! Sper că această rețetă să vă fie de folos acum în pragul sărbătorilor de Paște și sper să o pregătiți. Se poate folosi la torturi, prăjituri, la ceea ce doriți. Dacă v-a plăcut această rețetă, dați-mi un like, distribuiți, abonați-vă și nu uitați să activați clopoțelul, așa veți fi la curent cu toate rețetele mele. Vă doresc numai bine și aveți grijă de voi! Pa, pa, pupici!